Samsung și ieftin în aceeași frază nu prea se pupă. Sau mai bine spus, ai telefoane ieftine de la Samsung, dar nu sunt chiar atât de bune sau nu sunt chiar atât de competitive cu ceea ce oferă piața de telefoane mobile. Însă, ca și în cazul lui A30s, Samsung din nou a scos A10s. Practic este o variantă cu două camere și cu senzor de amprentă și primul telefon Samsung cu procesor MTK pe care eu pun mâna. Da, deci pe lângă faptul că este A10, este un A10 cu MTK. Cât de rău poate să fie? Am stat și m-am întrebat. Ei bine, nu chiar atât de rău, însă este un fel de dumb phone cu touchscreen, din punctul meu de vedere. Dar puteți să vă convingeți singuri în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a deschide cutia, aș vrea să vă spun că Samsung A10, normal, fără S, costă undeva la 550 de lei după ceva timp de la lansarea lui. A10s costă 740 de lei la momentul lansării, bineînțeles în funcție de magazinul de unde îl cumperi. Însă, întrebarea mea este, merită diferența aceasta de preț? Adică, vizibil ai o cameră în plus și un senzor de amprentă. În rest, totul este cam la fel, dar mai multe detalii puțin mai încolo. Însă, vreau să mă rezum la un singur lucru. În pachet găsim căști, niște căști mediocre, dar există căști în pachet. Așadar, bravo Samsung, chiar nu am ce să comentez aici. Însă, de ce îmi pui un încărcător pe care scrie Adaptive Fast Charging, adică 9V 1,67A, 5V 2A, bla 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 bla, cu cablu de încărcare micro USB, dar telefonul nu se încarcă fast charge sub nicio formă, iar acesta are o baterie de 4000 de mAh. Așadar, poți să dormi liniștit până când se încarcă telefonul, pentru că o să ia o eternitate. Totuși, hai să nu fiu atât de cârcotaș, este un telefon entry level. Ce pot să vreau mai mult de atât? Mă scarpin aici și mă scarpin așa puțin și stau să mă gândesc, bă, dar stai puțin că am mai văzut telefoane entry level de la Xiaomi și acum o să-mi spuneți, da, ești fan Xiaomi. Nu sunt fan Xiaomi, dar dacă ei îmi dau ceva mai bun la prețul ăla, eu ce să fac? By the way, sunt atât de răgușit încât vocea mea a luat o razna. Caracteristicile telefonului sunt similare cu modelul anterior. Rama și capacul sunt în continuare fabricate din plastic. Însă, de data aceasta, Samsung a introdus pe noul lor model entry level un senzor de amprentă capacitiv și modulul de cameră duală. Partea frontală își păstrează formula de dinainte, un panou IPS 720p ce măsoară 6,2 inch în diagonală și are o densitate de 271 ppi. Partea superioară a acestuia ascunde camera de selfie într-un breton de tip V, sau cum îi place lui Samsung să spună, Infinity V Display. Mai sus, pe rama telefonului, este o singură gaură pentru microfonul secundar. Butoanele de volum s-au supărat pe butonul de power și s-au mutat pe partea stângă, lângă sertar. Din fericire, acesta nu este hibrid și îți poți păstra ambele numere alături de un card microSD de până la 512 GB. Partea inferioară a telefonului găzduiește grila pentru difuzorul principal, mufa de alimentare și transfer date micro USB. Da, la sfârșit de 2019 primim micro USB. Mulțumim Samsung! Și în final mufa audio jack de 3,5. Până acum, la prima vedere, A10s este un telefon destul de simpatic pentru un entry level. Adică se simte foarte bine în mână, dar nu apreciez faptul că este extraordinar de lucios. Chiar dacă este plastic, cumva Samsung a reușit să-l facă mai alunecos decât un telefon de sticlă. Dacă îi cumperi o husă, ai putea să rezolvi bine mersi această problemă. Nu este nici gros, nu este nici subțire, are marginile și fix toate colțurile curbate. Mie mi se pare pachetul complet. Pe lângă acest lucru, este destul de bine închegat telefonul și nu-ți dă sentimentul ăla de telefon ieftin pe care pui mâna și ești, mă, ce-i chestia asta? Bravo Samsung la capitolul acesta. Hai să vedem cât de bine se descurcă și cât de bine se mișcă sistemul de operare, pentru că deja la un entry level nu mă interesează să stau să instalez 15.000 de aplicații, să mă uit la toate filmele de pe Netflix și să văd toate videoclipurile de pe YouTube. Vreau să mi se deschidă bine aplicația de mesaje, aplicația de apeluri, aplicația de notițe, mail-ul și poate Facebook Lite, ceva Instagram și WhatsApp. Deci dacă se mișcă bine sistemul, cu siguranță or să se miște bine și aplicațiile astea de care am vorbit adineauri.
Ce surpriză, ce surpriză! One UI pe telefonul acesta foarte ieftin. Înainte de a butona meniurile și a ne plimba pe aici prin telefon, trebuie să vă spun că este singurul telefon Samsung pe care eu am pus mâna ce are un procesor MTK. Acesta este un MT6762 pe 12 nanometri și este un octa-core ceva mai puternic față de modelul trecut. Există o singură variantă a acestui telefon și aceea este de 2 GB RAM cu 32 de GB spațiu de stocare intern. Acum, ce am observat? Dacă țin lung apăsat, nu mai avem Bixby Home. Da, a dispărut Bixby Home, probabil era foarte puternic pentru acest procesor și mai mult ca sigur nu și-avea rostul pe un telefon entry level. La prima vedere, nu este un display chiar atât de rău, adică la distanța asta la care te uiți la un ecran, în cazul în care nu ai probleme cu vederea, nu-ți dai seama că este un ecran 720p, ceea ce îmi place. Iconițele sunt foarte bine conturate, nu sunt pufoase și mă bucură foarte mult acest lucru, având în vedere că vorbim de un telefon ieftin. Și înainte de a ne uita la teste sintetice, am spus că voi curăța tot și că vreau să dau, să zicem, un apel. Bun. A durat ceva până când s-a deschis aplicația, dau apelul, mă duc înapoi pe home screen, vreau să dau un mesaj, ia să vedem. Trecem mai departe, vreau să scriu o notiță, dau plus, aștept ceva, tastez, dau save, mă întorc înapoi pe home screen, vreau să dau înapoi un apel și este aici în continuare. Am descărcat Firefox, mie îmi place mai mult Firefox pentru că am și add-on-uri și pentru că toți suntem la capitolul acesta, ia să dăm scroll în jos, vorbim de conectivitate, pentru că aici este ecranul. Avem BGN pe ambele telefoane, Bluetooth 5.0, bravo, îmi place. Așadar, dacă ai căști Bluetooth și sunt și ele 5.0, înseamnă că te poți bucura de low energy pentru că ambele au această tehnologie. Avem și radio, micro USB 2.0 și bateria de data aceasta este de 4000 de mAh. Hai să ne uităm în AnTuTu Benchmark, iar Geekbench nu-l vom testa. De ce? Pentru că telefonul nu-l găsește pe Play Store. Dar avem 80.928 de puncte. Și imediat după ce se încarcă ecranul, aveți aici afișate și celelalte scoruri. Și ca un mic truc pe care l-am descoperit și pe Samsungul meu, dar și pe Samsung în general, ei bine, pe telefonul acesta o să aibă un efect ceva mai mare. Mergem în setări, la Advanced Features, Reduce Animations și în momentul acesta în care eu am redus animațiile, are un fel de fade in, fade out. Vedeți? Nu mai are acea animație care mănâncă ceva resurse, ceva mai multe resurse. În schimb, animația de aici a rămas la fel. Practic s-a schimbat animația cu care se deschide o aplicație. Până acum eu sunt mulțumit de experiența de utilizare a acestui telefon. Nu spun că personal l-aș folosi zi de zi, însă mi-e foarte ușor să-l recomand unei persoane care a fost obișnuită cu Samsung și poate are un buget limitat, pentru că am efectiv toată interfața, plus dark mode, plus gesturi. Practic ai o experiență neschimbată, ceea ce mă bucură să văd acest lucru. Hai să vorbim și despre camere. Avem 13 megapixeli f1.8 camera principală și 2 megapixeli f2.4 camera secundară, care folosește doar efectul acela de bokeh. Este folosită pentru acel efect de bokeh. Iar pe față avem o cameră selfie f2.0. Hai să vedem și aplicația, deși nu suntem foarte încântați. Avem așa, panoramă pro, live focus. Da, asta îmi place să văd, un telefon cu live focus, un telefon entry level cu live focus. Nu o să judec acest telefon sub nicio formă din punct de vedere al calității foto. Poți să scoți fotografii decente, aș spune eu, însă din punctul meu de vedere nu sunt destul de bune nici măcar pentru rețelele de socializare. Nu au calitate și nu au niciun nivel foarte mare de detaliu. Așadar, este un telefon cu care poți să-ți faci treaba bine, mersi, poate să fie un telefon secundar sau, cum am spus mai devreme, un telefon pentru persoane care au un buget limitat, însă vor o experiență de utilizare ceva mai mult decât, nu știu, să spunem Huawei sau Xiaomi pe entry level. Nu mă arunc foarte tare în concluzii. De ce? Pentru că am auzit eu de la o vrabie că vine Redmi 8A.
Dacă mai țineți minte, când am făcut review la Redmi 7A, am fost foarte încântat de acel telefon entry level și am o vagă presimțire că Redmi 8A va fi ceva mai ieftin decât acest telefon și cred că o să ofere ceva în plus sau ceva mai mult decât acesta. În concluzie, sunt parțial mulțumit de S10e, iar i-am spus S10e, de A10s, sunt parțial mulțumit. De ce? Ei bine, hai să spunem că în segmentul entry level puteam să am NFC, iar 5 GHz dual band nu mai este o tehnologie chiar atât de rară și chiar atât de greu de implementat. Însă, probabil ar fi fost și mai scump de 740 de lei, care, personal, consider că e un pic cam mult pentru ceea ce oferă Samsung. În schimb, trebuie să apreciez faptul că acel IPS 720p afișase imaginea destul de clar și nu-ți dă senzația aia de, nu știu, ecran ieftin sau de conținut care nu este afișat corespunzător și nu poți să te bucuri de o experiență de utilizare. Și după cum am menționat și mai devreme, experiența de utilizare mi se pare țuț pentru un telefon entry level. Așadar, bravo Samsung, nu comentez absolut nimic la capitolul acesta. Poate următoarele modele, sau mai știu eu ce-ți mai vine ție în minte, domnule Samsung, poate pe acelea vei pune USB tip C. Mă rog, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uitați să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!